Salut! Eu sunt Faibo X și ăsta este Keylab Essential 49 de la Arturia. Pentru mai multe review-uri de produse, comparații, how-to și tips and tricks, nu uita să ne dai subscribe și să activezi notificările pentru a fi primul care află despre ele. Arturia este o companie franceză specializată pe sintetizatoare, software ce emulează instrumente celebre și controlere MIDI. În tot ceea ce fac, încearcă să aducă această latură analog atât prin design cât și prin caracteristici de sunet. Keylab Essential este o serie relativ nouă de clape MIDI ce se adresează începătorilor și amatorilor. Arturia are un layout foarte ușor de recunoscut. Combinația de alb cu textură de lemn îți dau senzația de vintage sau de analog. Layout-ul este foarte aerisit și curat, deși butoanele și funcțiile nu sunt deloc puține. În partea dreaptă avem secțiunea de parametri formată din 9 potențiometri endless, 9 fadere și 3 butoane care pot modifica paginile de parametri. În partea centrală avem un ecran LED cu două linii de display și secțiunea de browse, adică un potențiometru endless cu funcția de apăsare. Imediat lângă avem și secțiunea de transport, butoanele ce controlează softuri de tip DAW. Aici avem butoane de tip play, stop, rec, loop, save sau undo. Mergând mai departe către stânga, urmează secțiunea de paduri. Ele sunt 8 la număr, din cauciuc, iluminate RGB și sensibile la presiune. În stânga de tot avem cele două rotițe de pitch și modulație, butoanele de schimbare a octavelor și funcția chord. Clapele sunt 49 la număr și sunt sensibile la viteza de apăsare. Sunt clape de dimensiuni normale, semi-weighted. Ecranul LED din centru poate reda informații atât despre tipul parametrului, cât și valorile lui, dar și despre anumite funcții speciale selectate sau mapări. Clapa poate controla atât funcții și parametrii din softul Analog Lab, cât și din cele mai folosite programe de tip DAW. Modificarea comportamentului se face apăsând butonul Map Select și unul dintre padurile de pe controller. Fiecare pad corespunde unui set de funcții. Atât mapările cât și parametrii butoanelor pot fi setate în softul MIDI Control Center și pot fi salvate în memoria controllerului. Padurile sunt sensibile la presiune și pot controla note muzicale în instrumentele virtuale, dar și kituri de tobe sau sample-uri în Ableton Live Lite. Secțiunea centrală de browse și navigație te ajută să selectezi și să încarci preseturi în Analog Lab sau să modifici alți parametri din programele de tip DAW. Activând butonul de categorie, poți căuta în categorii sau poți folosi filtrele din căutare pentru a accesa mai rapid preseturile. Potențiometrii endless și faderele din partea stângă pot controla parametrii din Analog Lab sau volumul canalelor și panoramarea în Ableton Live Lite. Butoanele fiind customizabile MIDI, ele pot fi mapate să controleze orice parametru din softul tău DAW. Tot în soft, poți folosi și secțiunea de transport pentru a activa înregistrarea, loop-urile, metronomul sau pentru a derula în interiorul aranjamentului. O funcție nouă adăugată de Arturia este aceea de chord. Vedem din ce în ce mai des această funcție pe controlere și clape MIDI și mulți se întreabă ce face cu adevărat și dacă le este de folos. Funcția chord înregistrează acorduri și le aplică apoi pe orice clapă de pe controlă. Clapa apăsată este de fapt nota de bază, iar softul apasă automat restul notelor corecte din punct de vedere muzical. Pentru un amator sau un începător, această funcție este de mare ajutor, iar pentru un profesionist poate fi un izvor de idei atunci când se simte puțin blocat. Keylab Essential 49 se conectează la calculator cu ajutorul mufei USB 2.0 aflată în partea din spate. Mufa este folosită atât pentru transferul datelor, cât și pentru alimentare. Cu toate acestea, în cazul în care e nevoie să fie folosită cu un echipament analog, ea poate fi alimentată și de la un alimentator extern de 9V, ce se achiziționează separat. Pentru conectarea la aceste echipamente analog, module de sinteză, drum machine-uri sau samplere, se poate folosi mufa MIDI DIN cu 5 pini, aflată tot în partea din spate. Lângă mufa USB, avem și un jack mare de 6.5 folosit pentru pedale de sustain. Keylab
KeyLab Essential vine la pachet cu Ableton Live Lite, în care să înregistrezi ideile tale, dar și cu pachetul de instrumente virtuale Analog Lab. Analog Lab conține peste 6500 de preseturi diferite, extrase din 24 de instrumente din pachetul V-Collection. Ai la dispoziție instrumente de tip synth, pad, orgă, pian sau viori. Analog Lab îți oferă posibilitatea de a adăuga până la 10 efecte instrumentelor selectate, dar și de a face layering, adică de a suprapune două instrumente diferite și de a le cânta împreună. Pe lângă layering, Analog Lab poate accesa și funcții avansate precum Split Keyboard, funcție ce împarte clapele în două secțiuni, fiecare secțiune controlând câte un instrument. Așa că poți cânta cu mâna stângă un instrument de bas și cu mâna dreaptă un pian, un pad sau orice alt instrument pus la dispoziție. Pe lângă Ableton Live Lite și Analog Lab, primești și o licență de Grand Piano Model D de la UVI, un pian clasic cu sunet foarte curat și real, bazat pe sample-uri înregistrate cu cele mai scumpe și exclusiviste mărci de piane. Clapa vine în pachet cu un cablu USB 2.0 de 1,5 m și indicații de descărcare și instalarea softurilor. Pentru mai multe review-uri de produse, comparații, how-to și tips and tricks, nu uita să ne dai subscribe și să activezi notificările pentru a fi primul care află despre ele. Acesta a fost KeyLab Essential 49 de la Arturia. Eu sunt 5OX, over and out!